Vreau să pot să trăiesc liniștit, vreau să pot să cred că în țara asta, numită România, în următorii 10 sau 15 ani, eu pot să-mi cresc copilul într-o altfel de societate decât asta în care am ajuns să trăim. Depinde doar de noi. Tot părinții săraci trebuie să caute pe cine mai cunosc, pe unde pot să intervină, să le găsească un serviciu. Nu e în regulă. Am ajuns la un moment dat în situația, eu fiind inspector general, să nu știu să-i răspund la întrebări de felul ăsta copilului meu. Am vrut să demonstrez că, domnule, atâta vreme cât există legea, trebuie respectată. De asta am deranjat și am fost suspendat de 3 ori. Că am zis că ar trebui să se producă altfel lucrurile. Nu e puțin lucru să fii ținta tuturor atacurilor 3 ani de zile, să se schimbe zeci de inspectori adjuncți și chiar plini doar pentru a nu fi bratul acolo. Nu e vorba de mine, e vorba de oricare dintre cetățenii din țara asta care pot cădea victima unor astfel de abuzuri. Din punctul meu de vedere, sunt mulți care ar trebui schimbați pentru că mai rău încurcă lucrurile. Ce face cetățeanul de rând în momentul în care îi se încalcă un drept? Ajuns să n-ai nicio șansă, să spui că asta e viața și mergem înainte. Nu e în regulă. Trebuie să trecem peste toate astea, trebuie să ne civilizăm un pic, să înțelegem copiii aia sunt ai noștri, să-i ajutăm să nu mai plece la oraș, să le oferim condiții și în momentul în care le-am oferit condiții, atunci eu cred că nu mai au motive să mai plece. Oamenii trebuie să înțeleagă că este extrem de important să se meargă la vot. Votându-l pe Gabriel Bratu la Senat în Colegiul Ștefănești Mioveni, o să constați că Gabriel Bratu ține cu tine. Gabriel Bratu a ținut cu tine, cu fiecare dintre dumneavoastră, în toți acești ani. M-am preocupat de problemele copiilor dumneavoastră, de problemele copiilor noștri și am demonstrat că eu țin cu tine. Am nevoie ca și tu să ții cu mine și să vii la vot pe 30 noiembrie.
La momentul de față, din 13 parlamentari, Argeșul are 8 parlamentari care nu sunt din județul Argeș. Cred că este foarte important să fii din partea locului, așa cum spunem noi românii, să cunoști pe propria ta experiență necazurile și bucuriile oamenilor cu care vei lucra în continuare și pe care vrei să-i reprezinți mai departe. Este motivul pentru care am decis să candidez la Senat în Colegiul Ștefănești Mioveni. E un colegiu întins, însă experiența pe care am căpătat-o în ultimii ani în calitate de inspector școlar general, parteneriatele pe care le-am avut cu primarii tuturor localităților din județul Argeș și a mai multor primari din aceste localități care se află în colegiul pentru care candidez, mă fac să cred că o să pot să desfășur o activitate foarte bună în continuare. Ești puternic în situația în care ai parteneri puternici și ai prieteni puternici. Am o bună legătură cu administrațiile locale, am o bună legătură cu primarii acestor localități și eu cred că o să pot să vă reprezint pe dumneavoastră alegătorii cu cinste, cu demnitate, cu onoare și cu maximă responsabilitate în Parlamentul României. Gabriel Bratu este aici? Da, Gabriel Bratu e aici. Gabriel Bratu a fost aici tot timpul ultimilor ani alături de dumneavoastră. Pe 30 noiembrie vă aștept să puneți ștampila pe numele Gabriel Bratu, candidat al Partidului Democrat Liberal la Senatul României în Colegiul Ștefănești Mioveni. Suntem la primele alegeri prin vot uninominal. Avem posibilitatea să alegem omul potrivit la locul potrivit, să votăm oameni și nu liste de partid. Veniți la vot pe 30 noiembrie, votați Partidul Democrat Liberal, votați Gabriel Bratu, senator în Parlamentul României. Un om cu mult caracter și eu chiar o stimez și respect. Fiecare vot contează. Veniți la vot și nu lăsați pe alții să decidă în locul dumneavoastră. Și aveți toată încrederea că în tot ceea ce va face de acum încolo, Gabriel Bratu ține cu tine.